Cele mai noi și așteptate gadgeturi sunt adunate într-un singur loc zilele acestea. La târgul de electronice din Las Vegas, toți marii producători au venit cu ultimele invenții, care și-ar găsi mai degrabă locul într-un platou pentru un film science fiction decât în casele vizitatorilor. Ultra high definition television. We've got the latest in smartphones. We've got driverless cars, robotics, 3D printing, health and fitness. Acestea sunt doar câteva dintre atracțiile târgului consumatorului de electronice organizat în Las Vegas. Ediția de anul acesta aduce în prim plan automobilul smart conectat la internet, care transformă șofatul într-o experiență mult mai plăcută. Well, things to reduce driver distraction is a big category, especially as cars get more sophisticated and people are using their smartphones for more everything from music to navigation. So we'll see more with voice controls, more with head-up displays on the windshield so you can keep your eye on the road. Și ceasul inteligent le-a atras atenția vizitatorilor. When you do a gesture like that, it actually goes to the internet and finds the location around you, tracks all the games that are happening right now. Anul acesta, producătorii de gadgeturi s-au axat și pe nevoile amatorilor de sport. Căștile audio care nu cad din urechi sau cele care pot fi purtate în apă sunt doar două dintre creațiile expuse la CES 2014. We've developed an earphone that's shaped for the contours of your ear, and when it twists and locks into place, no matter what you do with it, it's going to stay in place for you there. Târgul de la Las Vegas aduce și primele modele de drone disponibile publicului larg. Aproximativ 150.000 de oameni sunt așteptați la CES 2014.